Toată lumea are pe inimă această întrebare. Dacă am divorțat, îmi permite Biblia recăsătorirea? Răspunsul, din punctul meu de vedere, este n-ai ce să asculți podcasturile astea despre divorț și recăsătorie dacă n-ai ascultat primul despre legământ, fiindcă de acolo pornește totul. Asta îl înfurie pe Dumnezeu, faptul că tu rupi un legământ. Vorbeați aici despre importanța consilierii în procesul de divorț. Ați putea să ne dați câteva sfaturi în abordarea celor care ajung aici? Fii sigur că tu conduci întâlnirea, nu ei. Fiindcă uneori vin atât de porniți unul către celălalt încât vor domina discuția și te vor pune în postura în care să dai dreptate unuia sau altuia. De aceea nu ei, ci tu trebuie să conduci discuția. Și cel mai bine să pui întrebări. Ce încurajați pe pastori să facă în această situație? Atenție la cele divorțuri efectuate la notar. Personal, nu sunt de acord cu ele. Fiindcă îi pun pe cei ce nu vor să divorțeze, pentru că întotdeauna, sau de multe ori există unul care nu vrea să divorțeze. Îl pune în postura de a cădea de acord în mod amiabil cu divorțul. Ce faci în situația în care este abuz, în mod special violență fizică, atunci când păcatul este dovedit? Te salut și bine ai venit la un nou episod din podcastul Perspective Eterne, la un nou episod din seria noastră despre căsătorie, divorț și recăsătorire și planul lui Dumnezeu pentru familie. În ultimele episoade am discutat despre ce spune Scriptura în privința divorțului, un subiect sensibil, dar real, care afectează tot mai multe familii, inclusiv în biserică. Astăzi mergem mai departe spre o întrebare la fel de delicată. Dacă am divorțat, îmi permite Biblia să mă recăsătoresc? Este o întrebare care apasă greu pe conștiința multora. O întrebare care aduce rușine, teamă, vinovăție, dar și speranță. În acest episod vom privi împreună în Scriptură ca să înțelegem ce spune Dumnezeu, nu tradițiile, nu opiniile oamenilor, despre condițiile în care recăsătorirea este permisă. Vom vorbi despre excepțiile clare din Noul Testament, principiul legământului, responsabilitatea bisericii față de cei divorțați și mai ales despre harul lui Dumnezeu, care vindecă și restaurează chiar și acolo unde păcatul a lăsat răni adânci. Rămâi alături de noi, pentru că acest episod nu e doar despre ce ai voie sau ce nu ai voie să faci, ci despre cum poți trăi cu inimă curată înaintea lui Dumnezeu, indiferent de trecutul tău. Așadar, hai să începem. Frate pastor, mă bucur mult să fim din nou împreună. Subiectul divorțului discutat în episodul trecut m-a frământat mult. Și de aceea, înainte să intrăm în următorul subiect, care e la fel de controversat, și anume recăsătorirea, permiteți-mi, vă rog, să vă adresez câteva întrebări de follow-up în urma discuției despre divorț. Vorbeați aici despre importanța consilierii în procesul de divorț. Ați putea să ne dați câteva sfaturi în abordarea celor care ajung aici? Desigur. În primul rând, trebuie ascultate ambele părți. Nu înspre mediere, ci consiliere. Adică tu nu ești pus doar să mediezi, să asculți cum se acuză unul pe altul și să alegi cui dai dreptate, ci să consiliezi. Adică îi asculți, dar mereu îi duci înspre Scripturi, la pocăință. Și ăsta e al doilea sfat. Ieșirea din spirala divorțului este pocăință. Recunoașterea păcatelor fiecăruia, fiindcă cu puține excepții, cei ce ajung aici au fiecare în dreptul lor o vină. Poate să fie inegală, dar tot o au. Cu excepția celor care s-au trezit că partenerul i-a părăsit dintr-o dată, a fugit, a curvit cu o altă persoană și nu se mai întoarce acasă. Dar de obicei ambii au o vină. Și iar al treilea sfat, fii sigur că tu conduci întâlnirea, nu ei. Fiindcă uneori vin atât de porniți unul către celălalt încât vor domina discuția și te vor pune în postura în care să dai dreptate unuia sau altuia. De aceea nu ei, ci tu trebuie să conduci discuția. Și cel mai bine să pui întrebări.
fiindcă îi obligi nu doar să răspundă, ci să și gândească, uneori scoțându-i din ciclul ăsta, din vârtejul și pornirile gândurilor lor. Sunt curios cum procedați în astfel de întâlniri. Ne puteți da câteva exemple de întrebări? Păi, odată le pui o întrebare simplă. Măi, spuneți-mi totuși ce-o mers și ce n-o mers în relația voastră. De când ați început să simțiți că ceva nu merge? Consider că ai păcătuit în relația ta și cum? Și asta trebuie pusă la fiecare în parte. Cum vede Dumnezeu intenția ta de a divorța? Ai un motiv biblic? Cu dovezi în acest sens? Fiindcă mulți habar n-au că Dumnezeu nu îngăduie orice formă de divorț decât dacă sunt motive biblice. Ei, care sunt consecințele acestei hotărâri? Te-ai gândit, spre exemplu, cum vor trece copiii tăi prin acest proces de divorț? Ești conștient câte traume vor avea copiii, fiindcă da, ei vor tăcea, dar vor suferi, uneori se umplu de ură față de unul dintre părinți sau adeseori copiii se simt vinovați, chiar dacă nu sunt, de divorțul părinților lor? Sunt ei conștienți de implicațiile financiare a unui astfel de proces sau de implicațiile financiare în a-ți crește copilul singur? Sunt conștienți că biserica va fi obligată să ia măsuri în caza unui divorț? Nu doar disciplinare, poate chiar și excludere. Și excluderea întotdeauna aduce și consecințe spirituale. Cât de mult au postit în perioada asta de criză? Sunt ei gata să lase biserica să se roage pentru ei? Sunt dispus să dea a doua șansă partenerului dacă vede în el anumite semne de pocăință? Deci astea sunt câteva întrebări dintr-o multitudine de întrebări cu care îi provoci și scoți cumva din nebunia aia de a se acuza doar unul pe altul. Dar la bază, care este scopul acestor întrebări? Pe de o parte, ieșirea lor din cercul vicios al emoțiilor în care sprind să gândească emoțional și nu rațional și spiritual. Pe de altă parte, însă, încep să-i conștientizezi și vertical, pentru că ei se gândesc numai la orizontală, numai la ei și nu se gândesc că e un legământ și revin la prima noastră lecție, n-ai ce să asculți podcasturile astea despre divorț și recăsătorie dacă n-ai ascultat primul despre legământ, fiindcă de acolo pornește totul. Asta îl înfurie pe Dumnezeu, faptul că tu rupi un legământ. E dacă sub nicio formă însă cei doi nu vor reconciliere, biserica ar trebui să-și asume responsabilitatea de a interveni și în cazul nostru noi ce facem? Le propunem o separare temporară. Nu îi îndemnăm să divorțeze, dar cum în 1 Corinteni 7, unde Scriptura îngăduie în anumite cazuri separarea, și noi oarecum îngăduim și recomandăm tocmai pentru fie a proteja viața celui vătămat, mai ales când e vorba de violență fizică, fie a le da timp de gândire unde la rece, când nu mai are triggerul ăla în față care să declanșeze reacția, el să poată și ea să se gândească la implicațiile procesului de divorț. Toată lumea are pe inimă această întrebare. Ce faci în situația în care este abuz, în mod special violență fizică, atunci când păcatul este dovedit? Păi în astfel de situații, cum bine ai zis, păcatul e dovedit, adică vezi că e un tipar de abuz, de alcool, de curvie, da? Vinovatul trebuie disciplinat. Și dacă nu se pocăiește într-o anumită perioadă de timp, el sau ea, mă refer, cei vinovați, ajung să fie excluși din cadrul bisericii. Iar familia victimei, fiindcă nu de puține ori și copiii sunt implicați, trebuie protejată, uneori chiar legal dacă se cere, tocmai de acel agresor. Trebuie însă, repet, să existe motiv biblic întemeiat pentru a accepta divorțul. Dar trebuie evitată pe de altă parte și practica, o numesc eu chiar păcătoasă a unor biserici, de a-i disciplina și a exclude pe amândoi când vina este clar a unuia dintre ei. Precum Dumnezeu face diferență între vinovat și nevinovat, la fel și biserica trebuie să facă diferența între victimă și victimizator. Și aș mai menționa un lucru. Atenție la cele divorțuri efectuate la notar.
personal eu nu sunt de acord cu ele, fiindcă îi pun pe cei ce nu vor să divorțeze, pentru că întotdeauna sau de multe ori există unul care nu vrea să divorțeze. Îl pune în postura de a cădea de acord în mod amiabil cu divorțul. Păi dacă celălalt vrea să divorțeze, să meargă prin tribunal. De ce? Fiindcă în tribunal se vor cere dovezi, martori, se vor înscrie în actele de divorț cauzele divorțului, care oricând pot dovedi sau pot să fie ca o dovadă dacă acel divorț a avut un motiv biblic sau nu, că a fost curvie, că a fost violență, că a fost abandon. La amiabil, tu îți dai acordul. Tu te faci părtaș cu păcatul lui. Pe de altă parte, pe cât de drastică trebuie să fie biserica în a lua măsuri față de cei vinovați în cazurile de divorț, tot așa biserica trebuie să acorde har și recuperare față de cei ce sunt victimele divorțului. Adică față de cei care au fost păgubiți. L-au lăsat, o fugi cu colegul ei de servici, păi trebuie să te îngrijești de bărbatul ăla sau de soția aia. Mai ales că nu s-a găsit nicio altă cale de reconciliere. Deci biserica trebuie să fie fermă în a puncta păcatul și consecințele lui, dar pe de altă parte biserica e responsabilă și în vindecarea și recuperarea celor căzuți, celor răniți, celor abuzați de păcat, fiindcă biserica mereu trebuie să fie un spital pentru cei păcătoși, nu un muzeu pentru cei sfinți. Ce încurajați pe pastori să facă în această situație? Păi eu recomand ca pastori, împreună cu prezbiterii, consilierii bisericii, să urmărească fiecare caz în parte. Fiindcă vor fi unii dintre cei afectați de divorț care necesită consiliere. Fie într-o pocăință, fie într-o vindecare a rănilor, a traumelor lor. Biserica însă trebuie să aibă grijă și de cei divorțați. Și aici chiar am avut cazuri unde în smerenie, chiar dacă sunt vinovați, oamenii ăștia aleg să treacă prin toate măsurile de disciplinare, chiar și de excludere cerute de prezbiteri. Dar continuă să participe în slujbele bisericii. Chiar dacă sunt excluși, repet, într-un mod pașnic, constructiv și la un moment dat, și poate că aici diferim unii cu alții, după 3-4 ani de zile unde îl vezi că vine și serios și își vede de treabă și cere să fie reprimit ca membru, eu cred că prezbiterii pot să analizeze în timp, evaluând roadele vieții acelor oameni, chiar și posibilitatea asta la un moment dat. Pentru că totuși e vorba de sufletul unui om. Tu trebuie să te îngrijești de sufletul ăla. Da, au fost deteriorat de păcat, au fost călcat în picioare de păcat, au făcut niște alegeri proaste. Nu se mai poate întoarce înapoi. Dar datoria ta ca biserică e să cauți pe cei pierduți. Și dacă oamenii ăștia chiar îl caută pe Hristos, eu cred că milă voiesc, nu jertfe. Și încă un lucru. Nu cred că e rolul pastorului sau al bisericii să intervine în chestiuni care sunt stabilite în legislația țării respective. Că mai veni și pe la mine. Cum să împărțim responsabilitățile financiare față de copii? Cum facem cu datoriile? Cum facem cu moșteniri? Cum facem cu creditele? Putem să-i ascultăm, să le punem întrebări, le putem reaminti principiile de bază, dar ei trebuie să caute un jurist sau oameni care au de-a face cu finanțele. Noi nu suntem puși acolo să judecăm chestiunile lumești. Noi vorbim cu ei de chestiunile spirituale. De aceea nu vom interveni ca martori în curte de judecată. Ne putem ruga pentru ei. Dacă vor un sfat personal, putem să le dăm un sfat personal, dar întotdeauna să-i îndrumăm înspre cei care cunosc sistemul legislativ și care sunt în măsură să-i ajute. Cum spunea Iisus în Evanghelia lui Luca, capitolul 12, și aș vrea să citești versetul 13, era foarte clar. Iisus le spune foarte clar. Unul din mulțime a zis lui Iisus: Învățătorule, spune fratele meu să împartă cu mine moștenirea noastră. Omule, i-a răspuns Iisus, cine m-a pus pe mine judecător sau împărțitor peste voi? E foarte clar, Iisus nu se bagă în chestiile astea. Există alți oameni abilitați în sensul ăsta. Iar acum întrebare directă, dacă am divorțat, îmi permite Biblia recăsătorirea? Adică intrarea într-un alt legământ al căsniciei după ce o persoană a divorțat? Răspunsul, din punctul meu de vedere, este da. Dar la fel ca divorțul, în anumite condiții sau excepții. Și aici vreau să subliniez un lucru foarte important.
În Vechiul Testament, recăsătorirea era permisă, ba chiar recomandată. Și nu vreau să petrecem timp să aducem argumente în sensul ăsta, pentru că ceea ce ne interesează pe noi e învățătura Noului Testament, care stă la baza creștinismului. Cine vrea mai multe, în cărticica asta am discutat și despre recăsătorire. Dar vreau să vă dau un singur verset din Deuteronom, capitolul 24, și te rog, Andrei, să-l citești începând cu versetul 1. După ce îi va da în mână, adică cartea de despărțire, să-i dea drumul din casa lui, adică să divorțeze. Ea să iasă de la el, să plece și va putea să se mărite după un alt bărbat. Recăsătorirea, observă, era ceva normal pentru un evreu. Dacă divorțul avea temei biblic. De ce normal? Fiindcă trăiau într-o lume patriarhală, cum era societatea evreiască, unde femeile rămase fără soț n-aveau șanse de supraviețuire. Rar puteau câștiga bani. Nu li se permitea accesul în curțile de judecată sau în alte instituții, fiindcă bărbatul era cel care reprezenta și susținea familia. Ții minte, Rut și cu Naomi mergeau pe câmp să-și găsească să mănânce, că nu puteau nici măcar să lucreze. De aceea chiar că li se recomanda recăsătoria, dar în anumite condiții, să aibă acel certificat de divorț și să se căsătorească cu cineva din poporul evreu. De fapt, certificatele de divorț erau formulate în următorii termeni. Citez. Acum ai libertatea să te căsătorești, să vorbesc de divorț, cu orice bărbat cu care vrei să te căsătorești. Tocmai de aceea Noul Testament, Domnul Iisus, că și Apostolul Pavel reglementează pricinile de divorț, le clarifică, le reduc la câteva menționate în podcastul anterior, fiindcă Noul Testament, prin contrast cu Vechiul Testament, recăsătoria este reglementată și condiționată. Și dacă ar fi să enunț o regulă generală a recăsătoririi în Noul Testament, ar fi următoarea. Nu orice persoană divorțată se poate recăsători, ci doar cei care au avut un motiv biblic de divorț din căsătoria precedentă. Doar cei care au avut un motiv biblic de divorț din căsătoria precedentă, adică trebuie ținut cont de excepțiile pe care Dumnezeu le permite dacă omul vrea să se recăsătorească. Vă rog frumos, ne puteți readuce aminte excepțiile pe care le permite Dumnezeu pentru ca o persoană să se recăsătorească? Păi, în primul rând, pentru recăsătorie, unul la mână e moartea unui partener. 1 Corinteni 7 cu 39, Roman 7 cu 2, și aș vrea să citești unul din textele acestea. O femeie măritată este legată de lege câtă vreme îi trăiește bărbatul, dar dacă îi moare bărbatul, este slobodă sau liberă să se mărite cu cine vrea, numai în Domnul. Dar după părerea mea, va fi mai fericită dacă rămâne așa cum este. Observă, dacă soțul sau soția mor, Pavel recomandă ca partenerul văduv să rămână celibatar. Dacă însă simte nevoia de a se recăsători, o poate face, e liberă să se mărite cu cine vrea, și atenție, asta îmi place, dar numai în Domnul, adică cu un credincios. Și interesantă specificația asta, numai în Domnul, fiindcă ele scrie corintenilor, adică unor credincioși care trăiau într-o colonie romană guvernată de legile romane, care, atenție, nu doar că recomandau, ci impuneau recăsătorirea. Orice femeie romană care nu se recăsătorea în primele 18 luni după divorț, sau uneori până la 2 ani după ce murea partenerul, putea fi chemată în instanță potrivit unui edict al împăratului Augustus din anul 18 înainte de Hristos. De ce? Pentru că, repet, soția pierdea o mare parte din zestre, singura ei sursă de venit. Nu mai avea cum să se descurce financiar, legal, fără un soț. Dacă divorța și avea copii, aceștia rămâneau în mod automat cu tatăl, iar ea era deportată pe o insulă. În plus, legislația de atunci, că și 1 Timotei 5 vorbesc despre ispitele sexuale în care ele pot cădea atunci când rămân fără soț. De aceea femeile divorțate aveau o tendință să se recăsătorească rapid. Mai ales în Corint, care fiind o colonie romană, credincioșilor de aici Pavel le scrie aceste cuvinte, fiindcă ei trăiau sub legile romane. Și da, le spune, vă puteți recăsători, dar atenție, în Domnul, da? Deci Biblia permite recăsătorirea partenerului văduv. Dar Biblia mai permite recăsătorirea și partenerului abandonat de către partenerul
necredincios. 1 Corinteni, capitolul 7, versetul 15. Spune Biblia aici, nu mai sunt legați. Și acea formulă era folosită în acele vremi pentru a descrie legământul căsătorie în care cei doi erau legați cât timp erau în legământ. Ei, viitorul partener, cel din cea de-a doua căsătorie, odată trebuie să fie din poporul Domnului, iar prezbiterii, tocmai ca să trebuie să analizeze, să confirme că e din poporul Domnului, și mai apoi, da, să poată să ajungă să se lege prin actul căsătoriei de cel abandonat. Și aici urmează a treia excepție sau permisiune acordată. Permisiunea este acordată victimei adulterului. Matei 5, 32, Matei 19 cu 9. De ce? Potrivit învățăturii Domnului Iisus din aceste texte, victima divorțului cauzat de adulter se poate recăsători. De ce? Din cauza clauzei gramaticale care prezintă excepția de divorț, curvia, și care, atenție, leagă atât fraza care vorbește despre divorț, dar și cea care vorbește despre recăsătorie, fiindcă Iisus vorbește despre lucrul acesta. Și aș vrea să citești textul acesta. Eu însă vă spun că oricine își lasă nevasta afară de pricină de curvie și ea pe alta de nevastă prea curvește. Observă și sublinează fraza, clauza asta, în afară de pricină de curvie. Clauza leagă atât propoziția de dinainte, cât și propoziția de după. Adică, dacă s-a dovedit că a existat o pricină de curvie și victima adulterului are motiv întemeiat de divorț, în baza acelei pricini de curvie, acea victimă se poate recăsători. Și este normal și corect să fie așa, fiindcă este nevinovată. Pe când partea vinovată, cea căzută în adulter, n-are dreptul să se recăsătorească. Și cine ia de nevastă pe cea lăsată de bărbat, adică cea prinsă în curvie, prea curvește, adică păcătuiește. De aceea în biserica noastră, spre exemplu, noi nu oferim binecuvântarea acestor căsătorii. Dimpotrivă, avertizăm cuplurile și luăm măsuri de disciplinare dacă se vor recăsători fiind victimizatori, fiind cei care au intentat divorțul fără motiv biblic. Dar dacă cel căzut în prea curvie se pocăiește? Păi dacă se pocăiește, înainte de recăsătorirea părții vătămate, pot să se împace, atunci e foarte bine. Am avut cazuri în care s-au recăsătorit, fiindcă ăsta a fost scopul, recuperarea lor, chiar dacă au căzut în păcat, în adulter și divorț, fiindcă s-au iertat. De aceea eu nu recomand reintrarea într-o altă relație în următoarea perioadă de după divorț. Tocmai ca să mai existe această șansă. Dar și pentru vindecarea celui ieșit din divorț, care inevitabil iese cu răni, cu traume. Omul ăla trebuie să-și caute vindecarea în Hristos, fiindcă adeseori vor căuta refugiu sau alinarea într-o altă relație, ceea ce nu este deloc sănătos. Pocăința este întotdeauna soluția. Dacă însă se pocăiește, atenție, după ce fosta sau fostul a intrat deja într-un alt legământ, adică fostul Iisus s-a recăsătorit, este prea târziu. Fiindcă există un pasaj în Biblie care pare să interzică recăsătorirea în astfel de cazuri, Deuteronom 24, versetul 1-4. Citește, te rog. Când cineva își va lua o nevastă și se va însura cu ea și s-ar întâmpla ca ea să nu mai aibă trecere înaintea lui, pentru că a descoperit ceva rușinos în ea, să-i scrie o carte de despărțire și, după ce îi va da-o în mână, să-i dea drumul din casa lui. Ea să iasă de la el, să plece și va putea să se mărite după un alt bărbat. Dacă și acesta din urmă începe să o urască, îi scrie o carte de despărțire și după ce o dă în mână, îi dă drumul din casa lui, sau dacă acest bărbat din urmă care a luat-o de nevastă moare, atunci bărbatul dintâi care îi dăduse drumul nu va putea să o ia iarăși de nevastă, după ce s-a pângărit ea. Căci lucrul acesta este o rugăciune înaintea Domnului și să nu faci vinovată de păcat țara pe care ți-o dă de moștenire Domnul Dumnezeul tău. Totuși, de ce, frate Cristian, dacă există acest verset, sunt creștini și biserici care nu permit deloc divorțul și recăsătorirea? Sincer, nu știu de ce, fiindcă Iisus îl permite în acest caz. Probabil din frică de oameni, poate unii din legalism, poate unii din dorința de a
evita complicațiile, fiindcă astfel de situații nu sunt deloc ușor de gestionat și, din păcate, sunt destui păstori care nu vor să se lege la cap. Dar, și aici e marea ciudățenie, sunt unele biserici care permit divorțul în baza pricinii de curvie, dar nu permit recăsătorirea. Spun ciudat, fiindcă, și vă rog să fiți atenți, în acest verset, cel din Matei, există un singur subiect al celor două verbe. Cel care divorțează de soția lui din pricina curviei este același individ care se căsătorește cu alta. Adică același om face ambele lucruri. Și așa cum am spus adineauri, aceeași clauză gramaticală, afară de pricină de curvie, leagă și divorțul și recăsătoria aceluiași individ. Deci nu sunt doi indivizi. Unul care divorțează din pricină de prea curvie și altul care se recăsătorește. Zic lucrul ăsta, fiindcă cei care pledează împotriva recăsătoririi separă acest text și consideră că avem de-a face cu două cazuri separate. Unul de divorț și altul de recăsătorire. Primul este permis, spun ei, al doilea nu. Nu-i corect. Gramatica nu-ți permite lucrul acesta. Nu poți să faci ceva dintr-o singură clauză gramaticală, nu poți să faci două. Și vreau să citez unul din exegeți care spune, nu este doar improbabil, ci imposibil din punct de vedere gramatical. Deci Biblia permite recăsătorirea în această situație. Nu poți să zici, eu susțin divorțul în urma pricinii de prea curvie, dar nu sunt de acord cu recăsătorirea. Și aici se ridică întrebarea, bun, dar ce faci cu ceea ce scrie în Marcu, fiindcă acolo se pare că Domnul nu permite nicio excepție pentru divorț și nici pentru recăsătorire. Și ar vrea să citești textul ăla din Evanghelia lui Marcu. El a zis, oricine își lasă nevasta și ia pe alta de nevastă, preacurvește față de ea. Există, deci, o contradicție între Marcu și Matei? Nu. Trebuie doar să studiezi hermeneutica, care îți explică că în acest gen de situații, în literatura antică și în cea biblică, întotdeauna varianta mai lungă este cea care trebuie preluată. Fiindcă varianta mai lungă explică acele concepte reduse de către unii autori în Scriptură. Se știe că Marcu ne-a lăsat o versiune mai condensată a Evangheliei, ceea ce nu-i deloc ieșit din comun în redactarea unor astfel de texte. Dar Matei ne explică în întregime ceea ce Marcu vrea să zică. Spre exemplu, Marcu 8:12, Iisus spune, neamului acesteia nu-i se va da deloc un semn. Totuși, descriind același eveniment, Matei 13, 12:39 spune așa, nu-i se va da un alt semn, virgulă, decât semnul prorocului Iona. Asta nu-i considerat o contradicție, ci pur și simplu Matei dezvoltă mai departe ideea lui Iisus. De aceea e important să reținem că Evangheliile sunt narațiuni, nu sunt disertații teologice. Ele nu abordează, nu analizează specific anumite probleme teologice, dar Scriptura în ansamblul ei poate da răspunsuri adecvate acestor situații din viață. Așadar, principiul este acesta. Dacă Biblia permite divorțul și acceptă anumite excepții, atunci cei care ajung să divorțeze în baza acestor excepții au și dreptul de a se recăsători pentru că ei nu încalcă legământul lui Dumnezeu. Și aici se include și ultima categorie de oameni, cei care au un motiv legitim de divorț și de se pot recăsători, și anume cazurile alea speciale. Situațiile alea critice care dezvăluie împietrirea inimii. Și am amintit în podcastul trecut, abandonul, abuzul, violența, 1 Corinteni 7, 1 Timotei 5, Maleahi 2, situații în care divorțul a avut loc din cauza unui soț care, având inima împietrită, a pus în pericol viața celuilalt sau a abuzat deliberat și permanent îndatoririle de familie. Partenerul a fost nevoit să divorțeze, fiindcă prin împietrirea inimii, acel legământ a fost pângărit, anulat și partenerul, victima, nu mai este legat. În aceste cazuri, prezbiterii analizează situația, discută posibilitatea recăsătoririi părții victimizate dacă aceasta o ia în considerare. Aici însă aș mai face câteva clarificări și recomandări. Unele deja menționate, altele nu. Dacă partenerul vinovat
nu s-a recăsătorit între timp și dorește împăcarea, îi recomandăm partenerului afectat să ia în considerare dorința lui. 1 Corinteni 7:11. Dacă se ajunge la recăsătorie, repet, ea trebuie să fie făcută în Domnul, fiindcă este intrarea într-un alt legământ. Dacă o persoană a divorțat înainte de convertire, iar acum, credincios fiind, vrea să se căsătorească în Domnul, noi credem, potrivit Scripturii, că recăsătorirea este permisă, fiindcă divorțul a avut loc în perioada în care a trăit în neștiință față de legile lui Dumnezeu. Fapte 17 ne spune că Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință, de aceea El abia acum a dobândit cunoștința adevărului. Intenția de recăsătorire trebuie analizată cu multă grijă, după o perioadă potrivită de timp. Ar mai fi și alte lucruri pe care le recomandați? Păi recomand, spre exemplu, discuția cu conducerea bisericii. Recomand discuția cu membrii acelei familii, cu copiii, cu părinții. Iar cel ce dorește să se căsătorească cu o persoană divorțată, el trebuie să fie conștient că acea persoană vine cu un bagaj din relația anterioară, care inevitabil va influența relația lui de căsnicie. Mai ales dacă persoana divorțată a ieșit dintr-o relație abuzivă, ar fi benefic să caute să treacă printr-un proces de consiliere, să se facă chiar rugăciuni împreună cu prezbiterii bisericii, în special de vindecare, de eliberare, fiindcă astfel de traume produc consecințe și răni adânci care îi pot afecta și emoțional, dar și spiritual, mai ales dacă intră într-o altă relație. Aș dori acum să tragem câteva concluzii, frate Cristian. În primul rând am putea să spunem astfel: căsătoria este idealul pe care și-l dorește Dumnezeu. Amin. Pocăința este soluția problemelor în căsnicie, nu divorțul. Și de aceea este îngăduit doar în anumite cazuri specifice, la fel ca recăsătorirea. Întrebare: ce recomandați unei persoane care se află în această situație? Dacă cumva ești pe aici și simți blocajul dintre voi doi, din ce în ce mai mult, caută ajutor. A divorța este foarte ușor, dar a suferi consecințele divorțului extrem de greu. Fiindcă tu poți să scapi de partenerul tău de viață, dar nu poți să scapi de Dumnezeu, care a fost martor și acum e judecător între tine și cel cu care te-ai căsătorit, fiindcă, repet, căsătoria este un legământ. De aceea nu poți să divorțezi oricând și oricum, așa cum nu te poți recăsători oricând și oricum. Pentru că, repet, căsătoria fiind un legământ, Dumnezeu este direct implicat în viața ta, viața voastră. Și de El depinde bunăstarea ta și binecuvântările Lui, dar și consecințele atunci când alegem să ignorăm sau să rupem legământul. Și nu cred că cineva vrea să sufere, din contră să fie binecuvântat. Și binecuvântat poate să fie cineva care, în ciuda instinctului firii, alege să lupte în duh pentru căsnicia lui și legământul făcut cu Dumnezeu și cu partenerul de viață. Dumnezeu ajută și noi trebuie să credem asta. Iar dacă ai divorțat, și îmi pare rău de lucrul ăsta, ce e important să reții: nu te lăsa de Domnul. Caută mila și caută îndurarea Lui. Nu lăsa situația în care ai ajuns să te îndepărteze de Dumnezeu și de biserică. Domnul să aibă milă de tine și de familia ta. Așa este. Ceea ce ne rugăm noi, în schimb, este ca prin aceste podcasturi cât mai multe familii să fie salvate din pragul divorțului. Amin. Iar acest lucru este posibil doar prin Domnul Iisus Hristos. Nu uita, dragul meu, Dumnezeu își dorește pentru tine și pentru casa ta să fiți o familie binecuvântată. Vă aștept în viitor și la alte episoade din podcastul Perspective Eterne.